Salutare și bine ați venit la un nou episod. În episodul de astăzi vă voi prezenta care sunt pașii de colaborare în vederea aducerii unei mașini la comandă. Primul pas. Căutăm împreună mașina dorită. Trimiterea unui avans de 20% din valoarea mașinii în contul firmei pentru a putea licita împreună mașina. Pasul următor. Licităm împreună mașina dorită. Așteptăm rezultatul licitației. La câștigarea mașinii avem următoarele situații. Prima situație. Putem câștiga licitația, dar să ni se refuze oferta. În cazul acesta, vă voi returna avansul fără niciun comision, maxim 24 de euro. Situația a doua. Mașina este atribuită și câștigată. În 24 de ore, dumneavoastră trebuie să achitați diferența până la valoarea totală a autoturismului. Toate taxele incluse, dintre care se numără transportul, comisionul, impozitul plus TVA. După ce mașina va fi câștigată și atribuită, firma de licitații ne va factura mașina pe firmă. Apoi, firma va factura la rândul ei factură spre client. Servicii oferite către client. În primul rând, ofer consultanță în privirea achiziționării unui autoturism, ce înseamnă toate taxele, care sunt pașii. Din momentul în care mașina este atribuită, mă ocup de tot ce înseamnă transport, de tot ce înseamnă programări în privința scoaterii numerelor roșii, programarea la efectuarea RAR, la traducerea documentelor și dacă doriți, pot oferi livrarea autoturismului la adresa clientului, contra cost. La toate aceste detalii le vom discuta în privat. Vă mulțumesc pentru timpul acordat, vă atașez datele de contact, iar pentru o comunicare mai eficientă, vă rog să-mi scrieți pe WhatsApp. Vă mulțumesc și noi ne auzim la următoarele episoade. Vă salut!